Hei! Hei! Bună tuturor! Suntem în mega pregătiri de iepuraș. Ta-da! El este Țopi și o avem alături de noi, văd că și pe Alexandra. Hei, Alexandra! Suntem live, Alexandra, să știi! Așa, eu sunt Alina Tudose și pregătim cadouri pentru iepuraș. Și iepurașul a venit și Aloe a găsit. Dar nu doar Aloe, ci și câteva produse fantastice. De data asta o să fiu eu prima care să vă arăt coșulețul meu, e plin cu păpădii, care a adus 1, 2, 3, 4 produse absolut minunate. De ce sunt atât de minunate? Pentru că ele, practic, încep să-și facă treaba și să resimți cadoul de Paște, începând în interior, cu gelul nostru stabilizat de aloe vera, 99,7% gel pur, care are rolul de detoxifiere, de curățare și așa mai departe, plus 210 compuși activi și mai vine și cu îngrijirea personală, îngrijirea pielii, cu crema cu propolis, o cremă absolut fantastică care ajută atât la mâini cât și la ten, în zonele uscate, în zonele cu iritații. Iar aloe vera gelii este absolut fantastic, poate să fie folosit și ca o cremă de față. Chiar Alexandra Bolduț o folosește cu foarte bune rezultate și m-am gândit să îmi fac un cadou de Paști. Un parfum. Parfumul nostru este o ediție absolut fantastică, pregătită de cei mai renumiți parfumieri francezi. Are o notă florală, bineînțeles doar cu uleiuri esențiale naturale, fără alte substanțe toxice. Are un miros fantastic și se potrivește minunat cu acest sezon de primăvară. Cum spuneam, eu sunt Alina Tudose și astăzi împreună cu prietenele mele dragi vreau să vă arătăm câteva idei de Paști. Cum am putea să bucurăm persoanele dragi din viața noastră. Și anume, ăsta este pachetelul meu, bineînțeles cu gelul. Eu recomand să fie folosit minim 14 zile. Avem chiar și o provocare de 14 zile și vă garantez că după cele 14 zile vă veți simți absolut fantastic. Așa că mergem mai departe în Grecia, unde avem acolo o prietenă care văd că păstrează culoarea de 2021. Haide, Corina, spune-ne ce ai pregătit tu pentru iepuraș sau de la iepuraș. Hello! Eu m-am pregătit. Văd că tău e mult mai fit. Da! Mă numesc Corina, am 33 de ani, sunt mamă soție și locuiesc în Grecia. Iar eu cu iepurașul meu venim la pachet cu Argi Plus. Se și potrivește cu iepurașul tău. Da, da. Care este plin de vitamine, pentru energie și venim și cu Forever Aloe gel, cam toate le avem pentru sănătatea noastră, pentru energie, pentru calmare, pentru liniște, pentru de bine. Sunt bune pentru foarte multe lucruri. Mulțumim tare mult! Foarte, foarte ingenios iepurașul tău și plin de energie. Îi se și potrivește, uite și îmbrăcămintea. Toate. Mulțumim tare mult, Corina! Mulțumim mult! Mergem tot în Grecia, rămânem tot în Grecia, că nu traversăm acum așa pe timp de pandemie, ne tot plimbăm. Dacă suntem într-o țară, stăm acolo un pic.
Mergem la Cristiana. Haide, Cristiana, să vedem ce ai iepurașul tău. Și râdeam cu fetele ca zici că a venit Moș Crăciun Zubrad la tine. Cât de păcat. Hai să vedem. Ceau, Alina, bună seara tuturor! Eu sunt Cristiana, locuiesc în Grecia, am 38 de ani și știi cum am gândit eu? Eu m-am gândit cumva să o iau așa, pentru că pe partea de afacere sunt de 3 luni și m-am gândit că în aceste 3 luni am tot adunat. De iepurașul meu are valoare de căutătorul acela de comori. Wow! Și am tot căutat, am tot adunat, mi le-am tot strâns de câteva luni încoace și sunt foarte mulțumită de toate produsele acestea, le recomand cu tot dragul meu. Dar foarte pentru că trebuie să fac eu un cadou, pentru că vine hai să vedem ce cadou ți-ai pregătit. Eu mi-am făcut un cadou pe care mi-l doresc de foarte multă vreme. Este uleiul nostru, wow, Alpha E-Factor, care super. calmează pielea, care poate fi folosit pe față pentru hidratare, inclusiv pe păr, pentru că părul meu are un aspect destul de voluminos și ca femeie nu-mi place. Mi-l doresc fără volum. Uleiul acesta mă ajută. Mă ajută la ten, mă ajută la vergeturi, super, la celulită și la porțiunile acele piele, știi, mai uscate, care asta este piele, este ce mai usucă câteodată. Iepurașul meu este acesta. Mulțumim tare mult, Cristiana! Bună! Foarte faine cadouri ai pregătit tu și foarte fain cadou ți-ai făcut și tu. Mergem în Anglia, în UK, pentru că acolo avem un asistent de iepuraș și sărbătorită în același timp. Un asistent de iepuraș care s-ar putea să se trezească și să vină în mare grabă. La mulți ani, Elena, încă o dată. Haide să vedem tu ce ai pregătit de iepuraș. Mulțumesc pentru urări. Da, într-adevăr, ai dreptate. Cine sunt eu? Eu sunt Elena Andrieș, locuiesc în UK de 6 ani, sunt mămica lui Ștefan. Puiuțul meu de-abia a ajuns acasă de la grădiniță și s-ar putea să se trezească în curând, l-am auzit așa. Și am pregătit și iepurașul. Bată-l norocul! Produse. Zici că l-au mâncat pe țopii! La mine iepurașul ăsta a venit în urmă cu 5 ani, așa mare. Foarte fain, foarte fain. Iepure, hai să vedem ce ai pregătit acolo, iepurașule. Am pregătit așa, crema noastră, că tot vine cald. Foarte fain s-o gândit iepurașul, da. Și este o cremă care o pot folosi chiar și bebelușii. Se poate folosi de la bebeluși până la tâmpără. Super. Crema AirTrack Factor. O ador. Da, și eu. Asta e favorită și de către bărbați. E fantastică. Și este și antirid. Da. E special. Pe interior cu aloe berry nectar. Este gelul preferat de mine. E frate cu ăsta? E frate, da, că e micuț, așa. Așa. Și masca cu bioceluloză. Și masca cu bioceluloză. Wow! Care e unică în lume. Asta e iepurașul meu. Mai arată-le încă o dată, Elena. Super, foarte fain, Elena, mulțumim tare mult. Mamă, de ce cadouri faine ai pregătit acolo. Cu drag. Ne întoarcem în țară, că până la urmă în țară e cel mai bine. Hai să vedem Alexandra Bolduț. Bine că ai venit în România înapoi și am și eu aici consortă, că eram singură pe online. Alexandra, hai să vedem tu ce ai. Ai pregătit acolo ceva? Au venit iepurele și la tine? Ciao! Eu sunt afară cu ăștia mici. Uite, aici iepurașii mei, vezi? Eu am iepurași de ăștia mai pe viu. Și da, am pregătit și eu, uite, ăsta e nelipsit în buzunarul meu și afară și oricând lipsul neapărat. Deci asta n-are cum să lipsească din poșeta oricărei femei, bărbat, copil, deci n-are cum să lipsească din buzunar, e genial. Super. Așa, ceva mai pregătit, Heat Lotion, pentru că acum vreau să vă spun că în perioada asta, când ăsta micu vrea numai în brațe, spatele meu suferă. Așa că neapărat am nevoie de Heat, care mă ajută foarte, foarte mult pe partea asta. Super! Se aude o zgomot.
Și bipropolisul. M-auziți? Oh, foarte fain. Da, bipropolisul este antibioticul natural și am avut câteva provocări cu ăștia mici cu gâtul și ne-a ajutat foarte mult în perioada asta. Și tot pentru gât ne-a apărat mierea, care e un deliciu. Mi-am făcut salată de căpșuni cu banane și am pus miere. Mamă, bombă! Plus, să vă spun un secret cu mierea asta. Merge la masaj facial, deci e genial să-ți faci masaj cu miere, să vezi ce fain simți pielea și cum îți faci efectiv masaj, să vezi cum se întinde, vai, deci e super, trebuie folosit neapărat, încercate, e bestială, da. Da, are și asta e masajul ăsta, e foarte fain, da. Da. Alina, e super, băfetelor, sunteți superbe aranjate, eu sunt în parc, acum asta e viața de mămică, na, ce să faci? Ce să vă las că și noi, imediat, urmăm, stai liniștită. Mulțumim tare mult, Alexandra, mulțumesc fetelor că ați fost alături de mine, fain o pregătit iepurașul tura asta, să știi, n-ai treabă cu el, e informat, jos pălăria. Mulțumim încă o dată, mulțumim că ați fost alături de noi și dacă un cadou te-a interesat, ți se pare că ar fi potrivit pentru o persoană dragă, dă-ne de știre, lasă-ne un comentariu cu iepuraș și o să primești toate informațiile și toate detaliile de cum poți să îl ajuți pe iepuraș să fie mai eficient anul acesta. Vă îmbrățișez, sărbători pascale minunate! Să aveți multă, multă lumină, atât în case, cât și în sufletele voastre și să rămânem sănătoși. Vă îmbrățișez! Pa, pa!